Ia mă, mânca mie pula. Păi mai avem una, bă. Hai mă. Mai avem una sus pe asta aia. Mai avem o cutie, mă. Dracu. Băi, lasă! Bă, te-ai și prost, nu știu de mă. Vezi că mă lovești cu ăla, ți-o care... Ouăle, le-au... Filmează camera, mă, filmează camera aici. Nu! Da, mă, gata. După ce te uiți, mă? Dracu, poate ți-o dau pe picioare. Eu mâncam mie pulă și față. De la jumătate de metru îl dă ăla. Ia mai aveam unde ăsta, mă, cu luse. Unde? Păi ai... Nu așa fi de tare. Hai, zi repede ce mai mâncăm. Pula mea, mă dă jos aici. Sunteți în direct la wrestling. Da, bă, suntem pula mea rămas. WWE! Rămas în mână, îți dau cu cheia asta în cap. Ridică sus, mai sus. Hai nu, pula mea, ești numai... Bă, la pleci filmează, bă, mă, te jos. Băi, dă-te sus! King Arthur, ia-ți coroana. Puneți puterea pe cap. Avem loc toți? Dracu. Hai, mă, nu, pula mea, spăcim ceva. Mă duci de la tot. Dă-i pe pauză. Dă-i pe pauză.